Mă, coi, de ce ești prost, bă? Ce-am făcut, mă? Bă, îmi fur kill-ul din față în pula mea, bă. Uf, doamne. Să te fut. E mișcă ăsta, fraiere. Hai să... Bă, trage unul, coi. Ba, fresh, trage ba, ba. E că te ajungi din urmă, Să ne suci. Și acum îți place ție. te ajungi din urmă, prostule. Mă suci din urmă. Accident, prost. Ai, băgat. Ce prostie! Tepo. Să fut în cul pe voodoo. Dar ce ai tu cu curulețul voodoo? Să-l futem pe voodoo. Te faci văzut. Uite-te, grase. Bă, nebunule, uite-te. Ai, băgat-te acolo, bă. Ce prostie! Fugi! Că te iau. Bă, asta nu contește, coi. Urcă-te, Constantine! Fugi! Bă, că mi-e ciuplei, nu vreau că mi-e. A, da? Mi suci? Da, da. Hai, băgat așa. Vin, băieții! Vino! Pa! Bă, Fugi! unde e motorul? Unde e motor? Ai pierdut motorul, mă? Suci? Bă, a sărit pe față. Te speli? Hai pe el. E cât mai viață. Bă, doamne, era... Ia botul cu Marcel. Mamă, dă-te în pula mea, budule. Zi. Nu trage, te rog eu, nu trage. Stai așa. Vreau să fac Fast and Furious, fii atent. Băi, nu mai fi prost. Bana ramă aici. Watch out! Te pup. Bă, ai murit, bă. Bă, vezi că ai murit, bă, freșule. Bă, auzi? Bă, mi-l auzi? Fresh, vezi că ai murit.